pentru toți fanii noștri și din partea celor care mănâncă orez. O să ai mare palat, să fii cel mai bogat. Dacă nu găsești Orez cu lapte, orez cu lapte. sunt bogat, sunt un om realizat, dar n-am O farfurie de orez. să fii om e lucru mare. Când ajut faci o schimbare. Nu am bani, nu am avere, Vasile Versace. că sunt fericit. Voi sunteți ce mi-am dorit. Voi două fetele mele. Un bogat sau om sărac, viața nu-i de cumpărat. Trăiește-o cum se cuvine, că nu știi ce va fi mâine. Tu ai multă Orez cu lapte, b***ie, dar n-ai nicio o farfurie de orez. văd că nu-ți este bine. Cum sunt eu cu Viorel și tu trebuie să ai o lângă tine. Tu ai tot ce ți-ai dorit, dar parcă nu ai nimic și ești mereu supărat. My home, sweet home. Degeaba eu am, Orez cu lapte, că nu am. ciorbă din lume de la Vasile Versace. Degeaba eu sunt